Betania în această după masă. Vrem că Domnul să fie glorificat și ca noi să ne întâlnim cu El. Haideți să ne închinăm Lui cu toată inima și să ascultăm Duhului și să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu. Amin. Și pentru El sunt toate lucrurile. Din El, prin El și pentru El sunt toate lucrurile. A Lui să fie gloria, a Lui să fie gloria, a Lui să fie gloria în veci de veci. Amin. Mi se satură sufletul ca de niște bucate grase și mezoase și gura mea te laudă cu strigăte de bucurie pe buze. Când mi-aduc aminte de tine în așternutul meu și când mă gândesc la tine în timpul privegherilor nopții, căci tu ești ajutorul meu și sunt plin de veselie în umbra aripilor tale. Sufletul meu este lipit de tine, dreapta ta mă sprijină. Dar cei ce caută să-mi ia viață se vor duce în adâncimile pământului. Vor fi dați pradă sabiei, vor fi pradă săcalilor. Dar împăratul se va bucura în Dumnezeu. Oricine jura pe El se va făli, căci va ștupa gura mincinoșilor. Amin. Psalmistul, chiar dacă el a trecut prin probleme, chiar a avut dușmani, împiedici, el a lăudat pe Domnul, că a știut că Domnul este sprijinul lui și ajutorul lui. Și chiar în timpul nopții, el s-a gândit la el, pe Dumnezeu. Haideți în această după masă să ne gândim la Dumnezeu și venim înainte Lui cu rugăciunea noastră, să venim înainte Lui cu închinarea noastră, cu toată inima, pentru că El merită toate laudă, cinste și onoare. Haideți, Biserica Betania, să ridicăm numele Domnului, pentru că El merită
pentru că bunătatea ta ține în viac. Haideți să ne rugăm, frați și surori, cu voce tare, să ne rugăm Domnului. Binecuvântăm numele Tău, Tată Ceresc, fiindcă ești foarte puternic să fii lăudat și mulțumim că în orice împrejurare, când am strigat la Tine, ne-ai ascultat. Slăvit să fie numele Tău și pentru această ocazie de a fi în casa Ta și Te rugăm, Doamne, să ne ajut să ne deschidem, să primim învățătură din cuvântul Tău și numele Tău să fie glorificat între noi. Amin. Amin. Doamne, recunoaștem că ești mare și recunoaștem toate binecuvântările care le primim sunt doar din mâna Ta. Și vrem să fim recunoscători, trăind așa cum Ție îți place. Îți mulțumim și pentru după masa aceasta și cred că pentru fiecare dintre noi ai ceva special. De aceea deschide-ne inima, mintea și ajută-ne să primim totul ca din partea Ta. Amin. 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 Știm și recunoaștem și în seara aceasta că Tu ești Dumnezeu și nu este afară de Tine alt Dumnezeu. Amin. Amin. Pentru încă un prilej și o ocazie în care putem avea părtășie unii cu alții, îndemnându-ne de la tale foarte bune, îți mulțumim frumos. Și te rugăm să ne pregătești să fie un pământ bun în care să vină sămânța și să încălțească. Numele Tău fie lăudat, mărit, aici și oriunde va fi El chemat. Amin. Amin. Pentru că ești un Dumnezeu mare, drept și sfânt. Ești un Dumnezeu al dragostei și al milei și al iertării. Ție ți se cuvine toată închinarea noastră. Amin. Amin. Toată slava, toată gloria, toată cinstea, onoarea și slavă de Tatăl nostru care ești în ceruri, pentru mântuirea dată în dată. Îți mulțumim pentru Domnul care a dat ca jertfă pentru păcatele noastre. Slavă, de glorie, de cinste, de acolo în vece veci. Amin. Amin. Doamne, Tu ești motivul laudelor mele. Pe Tine vreau să Te nașter, să Te binecuvântez câte zile îmi îngădui pe pământul acesta. Amin. Benit Tatăl nostru și Dumnezeul nostru, să primești toată lauda și toată cinstea, pentru că prin jertfa Domnului nostru Iisus Hristos ne-ai făcut copii ai Tăi. Și astăzi puteți să aducem toată lauda și mulțumirea noastră. Amin. Amin. Da, Doamne, Te lăudăm pentru că nu noi am fost cei care Te-am căutat pe Tine, ci Tu ne-ai căutat pe noi, ca foaia pierdută care m-au zis de dimineață. Binecuvântă cuvântul Tău în continuare inima noastră și ajută să creștem cu slavă. Și după masa aceasta. Amin. Amin. Cu mulțumire venim înaintea Ta, Doamne, că Tu ești pacea noastră, lumina noastră și ajutorul nostru care nu duce niciodată în viitor. Amin. Amin. Primești toată slava, toată cinstea și toată gloria pentru cuvântul Tău care ne spune că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu. Îți mulțumesc din toată inima că Tu ne deschizi ochii și mintea să înțelegem care este voia Ta cu privire la noi. Amin. Amin. Ne închinăm înaintea Ta, Dumnezeul nostru, și mulțumim că prin bunătatea Ta ne îngădui să stăm în prezența Ta, ne îngădui să zămțim numele Tău cel Sfânt. Să Te aducem laudă și mulțumire pentru tot ceea ce Tu ești pentru noi. Mulțumirea ne este în locul nostru, ne-ai dat viață. Numele Tău fie glorificat în veci. Amin. Te laud și te mărești și te slăvești, Doamne, pentru că ești al meu și ești al Ta. Amin. Amin. Doamne, Tu ești sprijinul nostru, Tu ești aproape de noi și niciodată ne părăsești. Mulțumim, Doamne, și vrem să venim și să Te lăudăm pentru că ești vrednic. Doamne, îți mulțumim pentru prezența Ta. Fii glorificat în veci. Amin. Amin. În mâna Ta.
liniștit, știu că ești dor. Stau liniștit, știu că ești dor. Putem să stăm liniștit, știind că El este Domn, pentru că suntem încredințați că acela care a început în noi această bună lucrare o va isprăvi până în ziua lui Iisus Hristos. Amin. Am avut ocazia recent, în august, de fapt, să merg în Olanda și am vizitat niște colegi care au fost aici odată și noi am făcut o călătorie într-un oraș deosebit și a avut acolo o casă deosebită în Olanda și a stat odată în secolul trecut o femeie deosebită și toată lumea știe despre ea, a scris cărți și a vorbit și Dumnezeu a folosit-o într-un mod extraordinar. Vorbesc despre casa lui Corrie ten Boom, o femeie care a fost în Olanda în timpul războiului și a avut multe suferințe și ea și familia ei. Și acolo am vizitat case și am văzut unde ei au ascuns evrei de la naziști și cum oamenii au stat acolo și au scăpat. Și au vorbit despre credință și noi care au citit cărțile ei știm despre povestea aceasta. Dar la sfârșit, ei au avut ceva interesant. Noi am coborât într-o cameră și ei au avut acolo o tapiserie. Și probabil, poate ați văzut lucrul acesta. Și avem aici o imagine și știți despre povestea aceasta. Vedem aici o tapiserie care nu arată bine. Vine o ață și un fir care merge aici și acolo și nu știm. Și a povestit povestea aceasta că în viața noastră este ca și tapiseria aceasta. Este un fir, o ață care merge și poate este de aur. Avem zilele senine și merge bine lucrul în viața noastră. Avem un fir de argint. Dar și sunt fire care sunt întunecate. Și câteodată nu înțelegem cum merge lucrul acesta și cum sunt pus la oaltă să facă ceva în viața noastră. Și eu cred că noi toți trecem prin momentele acestea când avem probleme în viață și nu înțelegem. De ce? De ce ai lăsat, Doamne, să trec prin o încercare? De ce am avut, nu știu, probleme cu sănătate sau cu serviciu sau cu familie sau cu nu știu ce? Dar am fost încurajat. Pentru că după aceea ea a arătat o altă parte. O altă parte care arată cum vede Dumnezeu. În viața mea și în viața ta, noi vedem doar o parte. Dar Dumnezeu se uită la o altă parte, pentru că El face ceva. El face ceva în fiecare dintre noi. De fapt, Pavel a scris despre lucrul acesta. Când el a spus, de altă parte, știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu. Și anume, spre binele celor ce sunt chemați după planul Său. Noi suntem împletiți după planul lui Dumnezeu. Dar a continuat, căci pe aceea pe care i-a cunoscut mai dinainte și a hotărât mai dinainte să fie asemenea chipului Fiului Său, pentru că El să fie cel întâi născut dintre mai mulți frați. Amin. Dumnezeu știe
ce vrea să facă cu fiecare dintre noi. El știe ce vrea că noi să fim odată. Poate nu vedem acum cum vom fi, dar va fi o zi în care El ne explică desăvârșit cine suntem și de ce a fost un fir negru care a mers în viața noastră sau ceva întunecată sau ceva de aur, de argint. Aș vrea să avem un moment de rugăciune care ne rugăm pentru oamenii pe care noi știm care trec prin probleme, momentele grele în viața lor, că Dumnezeu să le dea nădejde știind că El lucrează toate spre bine. Haideți să ne ridicăm într-o rugăciune în comun. Și poate în timpul rugăciunei vă gândiți la voi, la viața ta. Poate treci printr-o problemă sau încercare. Venim înainte lui Dumnezeu și afirmăm că El este țesător priceput și El știe despre viața noastră cum să lucreze în viața noastră. Haideți să ne rugăm și cu credință că Domnul este bun cu noi și El poate să lucreze în viața noastră până la un bun sfârșit. Ne rugăm. Doamne, știi că viața noastră este o tapiserie între noi și între Tine. Și, Doamne, n-am ales culorile cu care Tu lucrezi mereu. Dar, Doamne, ajută-ne prin chiar versetele acestea, cuvântul Tău, să avem nădejde că Tu știi ce faci în viața noastră, Tu știi cum Tu vrei ca noi să fim, să devenim. Ajută-ne, Doamne, mărește-ne credința și fii slăvit în veci. Amin. Acum cât încă se mai poate, lucrează, frate, cu folos, că nu-i mai prețios din toate decât ce faci pentru Hristos. Cât încă ai suflare în tine, mai poți ofrande să-i aduci, dar s-ar putea ziua de mâine, amicul meu, să nu apuci. Fă-ți timp pentru el, fă-ți timp pentru cer, din toate aceasta-i mai presus.
Făstim pentru acei ce-n lume aleargă din rău spre mai rău. Nu obosi, ci spune de dragostea lui Dumnezeu. Făstim și mergi fără cârtire la patul celor
Domnul pentru tot ce ne-a dat. Și Iov spune, slăvit să fie Domnul și pentru ce ne-a luat. Când poți să spui asta, atunci cred că ești într-o relație bună cu Domnul, că El dă daruri bune și câteodată ne ia de ceva să ne vadă, să înțelegem cât de mult prețuiește ceea ce El ne-a dat. Numai atunci când îți lipsește ceva, îți dai seama ce bun era lucru care l-ai avut și nu-l mai ai. Să fim mulțumitori Domnului pentru toate. Amin. Ne bucurăm de timpul de închinare când suntem adunați la oaltă și dorim ca binecuvântarea lui Dumnezeu să fie revărsată peste fiecare dintre noi, individual și împreună. Vă salutăm pe toți cu drag în numele Domnului Iisus. Unde ați fost plecați în concediu, v-ați întors, Domnul să vă binecuvinteze. Fratele Ilie s-a întors din concediu în America. Salutări, bun venit acasă. Sora Mariana Costiuc s-a întors din America, dar nu definitiv, într-o vizită, o salutăm. Domnul să vă binecuvinteze. Și pe toți ceilalți, cu drag vă salutăm. Se apropie începutul anului universitar. Anul școlar a început, au început să vină elevii din alte părți. Dacă sunt elevi din alte biserici, veniți aici. Am vrea să se integreze la întâlnirile de tineret, luni seara și apoi de la 1 octombrie, întâlnirile de la studenți, Vox Day, marți seara și toate celelalte activități. Avem un tânăr care vine de la Orăștie, Daniel. El vrea să ne aducă un salut și o poezie. Apoi îl salutăm pe Alin de la Sebiș de Arad. El este aici student. Domnul să-l binecuvinteze. Spun asta ca tinerii să se uite la tinerii noștri musafiri din alte biserici și să îi facă să se simtă bine în Biserica Betania. Ascultăm deci o poezie de la Daniel și apoi o cântare de la Adina. Așa. Domnul să-i binecuvinteze.
Domnul să vă binecuvinteze. Cum a spus fratele Beniamin, mă numesc Dani Posteucă. Sunt din Orăștie, din Biserica Baptistă Harul și sunt pentru o perioadă lungă în Sibiu și voi frecventa Biserica Betania. Sunt la Liceul Teologic Betania, în clasa 10-a și mă bucur să fiu în această seară alături de voi. Înaintea de poezie vreau să vă aduc salutul Bisericii Harul din Orăștie, care se află în următoarele cărți a Bibliei. Primul se află în Eclesiastul, capitolul 9, cu versetul 8. Hainele să-ți fie albe în orice vreme și un de lemnul să nu-ți lipsească de pe cap. Și următorul este în Filipeni 4, cu versetul 13. Pot totul în Hristos, care mă întărește. Amin. Și acum să vă spun și o poezie. Pocăința. Pocăință, pană albă, destinată pentru zbor. Tu ești cea dintâi aripă care vei pleca spre nor. Nu spre norul cel de ploaie, ci spre norul glorios, care îl va purta în slavă când va reveni Hristos. Pocăința-i act de lege, decretat de Duhul Sfânt prin Ioan Botezătorul când sluja pe acest pământ. Iar apoi Mântuitorul l-a întărit, făcându-l plin de o mai mare experiență pentru oricare creștin. Fără actul pocăinței nu există mântuire. El e actul ce rămâne pentru întreaga omenire, pentru cultele de frunte, pentru cultele mai mici. Pocăința-i temelia, orice ai vrea tu ca să zici. Pocăința nu e aceea că-ți formezi un chip ciudat, încât toți să te cunoască după cum te-ai îmbrăcat. Dacă nu pătrunzi acolo unde e miezul ce transformă prima dată caracterul și dă o altă formă, dacă nu pătrunzi acolo unde este conținutul, tu nu știi ce-i pocăința, chiar dacă îi plătești tributul. Unii din creștini pun nume, mai ceva ca și părinții, dar sub formă de înjosire. Voi sectanții, pocăiții. Dacă ăștia-s pocăiții, dacă asta e pocăința, atunci voi, cei mulți creștini, ce sunteți? Care e credința? Iisus, când a dat decretul, pocăiți-vă, a spus, pentru toată omenirea care crede în Iisus. Nu a spus-o nici la culte, nici sectanților, să știți. El a spus, dar conținutul, ca să putem fi mântuiți. Omul și-a format-o tare, și religii, și grupări, fiindcă nu e conținutul. De aceea, zezbinări, pocăința nu e nici ulă, nici proreclă, ea e un act care trebuie să-l facem că lăsat de cel prea înalt. Pocăința e renunțare la tot ce se pare rău și o întoarcere totală la acel ce e Dumnezeu. Pocăința e actul în sine, nașterea sfântă de sus, nașterea din Duh și apă, cum ne-a învățat Iisus. Fără nașterea aceasta, spune Iisus, dragul meu, n-ai să vezi împărăția celui ce-i Dumnezeu. Și când nașterea aceasta a pătruns în profunzime, nu mai cânți în două strune. Ai ieșit atunci din lume. Atunci ai și tu copilul împăratului de sus. Atunci nu tu ești stăpânul, ci stăpânul e Iisus. Fiindcă nașterea din carne este carne și atât, pe când nașterea din Duhul este Duh fără sfârșit. De aceea ni se cere să înțelegem explicit ce înseamnă pocăință și ce înseamnă mântuit. Până aici am spus ce înseamnă pocăința ca și act, însă hai ca să vedem pocăința ca și fapt. Hai ca să vedem și roada celui care e în credință, celui care înțelege ce înseamnă pocăință. Căci ce mare diferența între cei ce-s duși de val și acei ce slujesc strict după original. Într-o zi Botezătorul a strigat plin de credință: faceți roade mai întâi, vrednice de pocăință. Deci, e importantă roada. Rodul spune cine ești, rodul îți va da valoarea și stăpânul ce-l slujești. Tu prin felul de credință spui tot ce ai avea de spus. Caracterul tău în slujbă, dacă este sănătos, va conduce și lucrarea și pe tine la Hristos. Dar de bolnav caracterul, vai de slujba care o faci.
Orică-i mare, orică-i bine, bine ar fi atunci să taci. Fraților, sunt multe lucruri care ne despart de Domnul. Pocăința este bună, nu modernă ca și omul, de păstrăm originalul din Scripturi cu adevărat, de rămânem în credință, cum apostolii au spus, noi suntem în siguranță căci cu noi este Isus. Cine își permite teatru ca să-l joace între frați, se va judeca cu Domnul, nu cu cei înlăcrimați. Noi rămânem în credință cum ne învață pocăința, căci avem dovadă vie, căci în El e biruința. Fiți convinși și voi, frați de cruce, căci avem un har nespus, ca să fim aici cu Domnul, dar și în veșnicii. Amin. Și cu inima mea înaintea ta vin când mă rog, mă asculți, de păcate mă ierți, numai tu mă înțelegi credincios, îmi răspunzi, iar sub aripa ta de furtuni mă ascunzi, mâna ta mă atinge și îmi dă libertate prin har să trăiesc, nici nu pot să exprim cât te doresc. Inima mea îți spune iubire, inima mea îți dă mulțumire, inima mea pe tine te caută, inima mea, căci tu ești cel mai minunat, Doamne, vreau să mă închin și cu inima mea înaintea ta vin când mă rog, mă asculți, de păcate mă ierți, numai tu mă înțelegi credincios,
săptămâni la studiu biblic ne-am uitat în Scriptură și am văzut cum operează Harul lui Dumnezeu. Și am avut câteva lecții care au vorbit despre mijloacele Harului. Dacă vă aduceți aminte, am vorbit despre rugăciune și am văzut ce importantă este rugăciunea în viața credinciosului. Apoi, săptămâna trecută, este mai apropiat, chiar joi, am vorbit despre importanța cuvântului lui Dumnezeu. Vreau să vă spun că am schimbat ceva. Și în după masa aceasta vrem împreună să avem o lecție tare frumoasă, care vizează același obiectiv al felului cum lucrează Harul. Și astăzi avem o temă deosebită. Disciplina spirituală în viața de credință, trebuie să fim disciplinați și vom vorbi și despre post. Așa că urmărim mai multe lucruri, să fim creștini practici, creștini autentici și vreau să vă spun, am și dorința ca să stimulez pe cât mai mulți, în limita posibilităților, să participăm la studiul biblic de joi. Săptămâna trecută, vă spuneam și joi, am avut ocazia împreună cu sora Mariana să fiu într-o misiune în Moldova. Și acolo, în misiunea din Moldova, sora Mariana a depus o mărturie deosebită și am rugat-o ca în după masa aceasta să depună aceeași mărturie în fața noastră, pentru că răspunde tocmai la felul cum Dumnezeu acționează prin Harul Său. Răspunde la felul cum ne încurajează cuvântul, la felul cum Dumnezeu răspunde la rugăciune și, de ce nu, să fim disciplinați și consecvenți în trăirea noastră cu Dumnezeu. Și m-aș bucura tare mult ca în după masa aceasta să învățăm și despre adevăratul post. Avem foarte multe de făcut într-un timp record. De aceea aș vrea ca Duhul lui Dumnezeu să ne călăuzească în tematica aceasta și noi să fim cei care să fim atenți la șoapta Duhului. O rog pe sora Mariana să depună mărturie. Apoi fratele Gae va vorbi despre disciplina spirituală, urmând ca în final să avem câteva lucruri concrete de felul cum trebuie și suntem chemați să postim. Sora Mariana? Mă bucur să fiu din nou cu dumneavoastră. Am început la Sibiu și sfârșesc la Sibiu. Săptămâna asta, joi, plec acasă. Voiam să vă spun din nou la cei care n-ați fost aici salutările bisericii din Cleveland, Ohio, care se află la 1 Petru 2:1. Și aș vrea să vă spun salutările, mi se pare 2 Petru 1:2, I'm sorry. Da, harul și pacea să fie mulțite prin cunoașterea lui Dumnezeu și a Domnului nostru Iisus Hristos. Aș dori să vă aduc salutările și soțul meu, Sami, și aș vrea să repet un pic ce am spus data trecută. Dacă vă aduceți aminte, și mulți vă aduceți aminte, Sami a avut infart și operație la inimă și doctorii nu i-au dat șansa de a trăi. Și mai mult de atâta, mi se spunea în fiecare moment, sau mi se spunea de mai multe ori, mi s-a spus că degeaba pui flori uscate, că nu reînvie. Și mi-aduc aminte că stăteam să aflăm decizia doctorilor. A fost internat la cel mai mare spital din lume, la Cleveland Clinic, și s-a făcut o comisie să decide dacă se mai merită să facă operația sau nu, din cauza că la infart i-au murit mușchi la inimă și aceia nu mai învie și nu știau câți sunt morți și câți sunt numai înțepeniți de la infart. Așa că stăteam în aceste emoții și asistenta doctorului venea și într-una și într-una îmi repeta: știi, degeaba pui flori uscate în apă, că nu reînvie. Și slăvit să fie Domnul, aș vrea să clarific acum că au venit frați și m-au întrebat dacă soțul meu trăiește. Da, trăiește.
trăiește, acum se împlinesc 8 ani de zile de când a avut infarctul și operația la inimă. Și nu numai atât că trăiește, Domnul folosește să facă studii biblice. Ține studii biblice, acum când este la Cleveland, ține la Cleveland și la Akron, mai mult la Akron, Ohio, și când este în vizită la fiica noastră la Florida, ține la 2 biserici studiile acestea biblice. Slăvit să fie Domnul că atunci când Dumnezeu lucrează, El întoarce toate lucrurile rele spre bine. De aceea v-aș încuraja pe fiecare dintre dumneavoastră, atunci când sunteți descurajați sau când cei doctorii sau asistentele sau oricine ar fi vine și să vă spune că lucrurile sunt imposibile, să priviți în sus, de unde vă vine izbăvirea. Să priviți, să vedeți ce Dumnezeu slujim, să vedeți ce Dumnezeu avem, un Dumnezeu mare, căruia îi pasă de noi, care se apropie de noi și care vrea să ne ajute. Nu vă lăsați, fraților, nu vă lăsați descurajați, nu vă intimidați de ispitele celui rău care vine prin gura chiar a unor oameni, pentru că Cel ce a promis că voi fi cu voi până la sfârșitul veacului este cu noi. Slăvit să-i fie numele. Aș vrea acum să vă povestesc puțin de ceea ce zicea Ghiță. Știți, în familia noastră, noi n-am fost pocăiți de la început. Și în familia noastră, prima care s-a pocăit a fost mama mea. Apoi am fost eu și sora mea. Tatăl meu a fost un om foarte, foarte bun. Ne ducea la biserică, ne lăsa la biserică. Sunt din Mediaș, dacă cineva vrea să știe. Și ne ducea la biserică, ne aștepta de la biserică, dar el nu intra în biserică. A fost doar la nunta mea și la nunta sorei mele. Nu prea puteam să vorbim cu el despre Domnul Iisus Hristos, era un om glumeț și de câte ori încercam să spunem ceva despre Iisus, spunea, cred că vecinul Iisus. Și atunci noi am încetat ca să-i mai spunem despre Domnul Iisus Hristos. Dar s-a făcut în așa fel că a venit la noi în America în vizită. Pe vremea aceea aveam un grup de români care ne adunam în jur de 30 în fiecare marțea și duminica la rugăciune. Și el venea cu noi. Venea la studiu biblic și venea cu noi la rugăciune. Și s-a terminat timpul și trebuia să se întoarcă din nou acasă. Și a venit la mine și a zis tare bine m-am simțit aici și aș dori să mai stau. La care eu am spus, tăticule, sună pe sora mea și spune să-ți facă cerere fără plată. Iar asta s-a întâmplat în 1988. Și el îmi spune, directorul mi-a spus că să nu îndrăznesc să cer nici măcar o zi în plus și tu nu știi de unde ai plecat, nu știi cine-s comuniștii. Și atunci am spus, tăticule, avem un Dumnezeu mai mare decât directorul tău și decât comuniștii. Te rog frumos să cer să se facă cererea. La insistențele mele și a lui Sami a făcut cererea și ce credeți că directorul a fost plecat în delegație, inginerul șef i-a aprobat cererea. Și a fost așa de fericit și pentru prima dată a venit și a spus, la ce Dumnezeu vă rugați? Ce Dumnezeu slujiți de vă ascultă rugăciunile. Și atunci s-a așezat pe fotoliu, noi cu Sami stăteam pe canapia și ne-a întrebat, am început să-i povestim cum noi ne-am născut în păcat și cum Domnul Iisus a venit și a murit pentru noi și trebuie să-L primim pe Domnul Iisus ca Domn și Mântuitor în viețile noastre ca să putem să avem parte de veșnicie. La care El ne spune, eu o să ajung în rai, pentru că acolo este un verset care spune că bărbatul necredincios va fi sfințit prin nevasta credincioasă. Deci el nu citise Biblia, dar atâta știa din Biblie ce-l interesa pe el. Și credea că va merge în rai, în cerul lui Dumnezeu, pe spatele lui maică mea. I-am explicat, zicule, stai, lucrurile nu stau chiar așa. Nu e chiar așa de ușor, zic. Fiecare merge
pe propria decizie, nu poți să intri pe... Și atunci am început să explicăm. Probabil că prin acest verset tu ai cumva mai multe posibilități, pentru că noi mijlocim pentru tine, ne rugăm pentru tine și Duhul Sfânt lucrează mai mult la inima ta, probabil, decât la alții care nu au mijlocitori sau rugăciunile în spate. Ceea ce vreau să vă spun, că de aici trebuie să învățăm că rugăciunile sunt foarte importante, foarte, foarte importante. Deci dânsul a înțeles, i-am dat cadou o Biblie și a plecat acasă în România și a început să citească în fiecare zi Biblia. În timpul acesta vreau să vă spun ce s-a întâmplat cu mine. Deci știți, am ajuns așa ca o povară pe inima mea și spuneam zi și noapte, constant, mă sculam noaptea și exact aceeași gând îmi venea: Doamne, bine, bine, Tu vii, dar ce faci cu tăticul? Deja așa de tare era povarea asta pe inima mea, că aproape n-am spus, dar șterge-mă pe mine din carte decât să nu-l iei pe el. Și am început să mă rog foarte insistent și să postesc și să mă rog. Și Duhul Dumnezeu îmi vorbește și îmi spune: roagă-te să-i se dezlege voința. Și am zis: Doamne, n-am auzit în viața mea la nimeni așa ceva și nici nu știu exact, dar pentru că Tu îmi spui, așa o să fac. Și am început să mă rog: Doamne, Te rog, dezleagă-i voința și ajută-l să Te cunoască, pentru că e așa de greu să Te cunoască cineva. Fă-te cunoscut și apropie-te de el. Încă mai dădeam și sfaturi la Dumnezeu: Doamne, să știi, omul ăsta e un om foarte încăpățânat și probabil că nu te va urma, dar trimite un înger să-l sperii bine. Și atunci probabil că se va decide pentru tine. Domnul n-a făcut așa și am continuat să mă rog și să postesc și într-o zi am primit un verset care îmi spune: uite apă, ce mă împiedică să fiu botezat? Atunci a fost ca un cuvânt viu pentru mine. Ca un cuvânt de care nu m-am mai lăsat. Să știți că lucrurile nu au mers așa de ușor și frumos, au mers câteodată aproape să te lași, să zici că îți pierzi timpul, să te mai mijlocești. Dar de fiecare dată când era greu, îmi spuneam: uite apă, ce mă împiedică să fiu botezat? Și am zis: Doamne, îți mulțumesc că Tu vei împlini versetul acesta. M-am ridicat, lucram pe vremea aia voluntar la un studiu biblic internațional și m-am ridicat în fața la 300 de femei și am zis: Dumnezeu mi-a promis că tatăl meu se va întoarce la Dumnezeu și într-o zi o să stau în fața dumneavoastră și o să vorbesc în trecut, nu în viitor. Slăvit să fie Domnul, că El ce promite duce la bun sfârșit. Ceea ce vreau să vă încurajez: nu vă lăsați. Nu vă lăsați, stați în mijlocire pentru cei dragi ai dumneavoastră până când primiți un răspuns de la Dumnezeu. Nu asumați imediat răspunsul și credeți că nu se va împlini, ci stați până când Dumnezeu vă spune: harul meu ți este de ajuns. Până când Dumnezeu îți vorbește cu un verset din Biblie și dacă Dumnezeu vă vorbește din Biblie, stați pe versetul ăla, țineți-vă de versetul ăla, așa cum Iacov s-a ținut de înger și a spus: Doamne, n-am să Te las până când nu mă vei binecuvânta. Slăvit să fie Domnul, că Domnul îți ține promisiunile. Acum să revin, tata a plecat acasă, a început să citească din Biblie. Pe vremea aceea el fuma foarte, foarte mult și s-a întâmplat că s-a necat și a tușit așa de tare și din momentul acela nu a mai pus țigara în gură. Mămica îmi spunea că aproape era să moară. Și atunci m-am rugat: Doamne, nu lăsa pe cel rău să ia viața. Te rog din toată inima, ajută-l să apropie de Tine. În 1990, când Sami a venit cu Biblii și a plecat cu Ghiță în Oltenia să împartă Biblii, tatăl meu a spus: și eu vreau să vin cu tine. Soțul meu pe vremea încă fuma și soțul meu a zis: n-ar prea fi vrut să-l ia,
pentru că zicea că o să-i strice misiunea. El o să împartă Biblie și el o să-și aprindă țigara. Și atunci strică toată lucrarea care s-a făcut și oamenii vor zice, oamenii ăștia sunt niște fățarnici. Vine să ne vorbească și ei nu trăiesc ceea ce vorbesc. Dar s-a întâmplat că a plecat în această misiune și Dumnezeu l-a cercetat în această misiune. Atunci au fost momentele când el s-a decis în inima lui prima dată ca să-L urmeze pe Domnul. A început să împartă și el Biblii și spunea, luați cuvântul lui Dumnezeu. Să știți că sunt momente în care am fost deznădăjduiți, momente în care nu am văzut nici o schimbare și aproape, să spunem, ne pierdem timpul. 24 de ani am rugat pentru el. 24 de ani nu e ușor, dar să știți că se merită. Se merită, nu vă lăsați, fraților, pentru că Dumnezeu ne răspunde la rugăciuni. Și atunci când Dumnezeu are alt răspuns decât noi anticipăm să fie, încredeți-vă în inima lui Dumnezeu. Încredeți-vă în caracterul lui Dumnezeu, pentru că El spune toate lucrurile lucrează spre binele celor ce-L iubesc pe Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul, că avem un Dumnezeu mare care este același ieri, astăzi și în veci, care lucrează și nu putem să-L punem într-o cutie sau să-i dăm noi limitele noastre. Lucrează la fel cum a lucrat în trecut. Și acum aș vrea să vă spun puțin despre misiunea care am făcut-o. Am fost împreună cu Ghiță și cu Nelly în Moldova, la fratele Paul Marica, mulți dintre dumneavoastră îl cunoașteți. Este o zonă foarte, foarte săracă și probabil Ghiță vă va povesti mai mult de sărăcia acelei zone. Eu în seara aceasta aș dori să iau câteva exemple să vă arăt din nou ce Dumnezeu mare avem. S-a întâmplat că a fost un băiat care a avut o boală care se numește varuschin. Mai sunt 2 cazuri în acel sat care are boala aceea și n-au fost vindecați. Biserica din Negrești a postit și s-a rugat pentru acest băiat și băiatul s-a făcut bine și a fost vindecat. Mama băiatului, văzând că Dumnezeu i-a vindecat băiatul, a spus într-adevăr, dacă Dumnezeu s-a plecat la familia mea și a privit cu milă spre familia mea și mi-a vindecat copilul, vreau și eu să-L slujesc pe acest Dumnezeu. Și-a predat viața Domnului Iisus Hristos și astăzi este membră la Negrești. Am vizitat-o împreună cu Nelly și cu Ghiță. Slăvit să fie Domnul, că face minuni așa cum a făcut în trecut. Și poate credeți, pentru cei care se întorc la Dumnezeu, că Dumnezeu are o limită. Bine, poate până la când iese la pensie, Dumnezeu mai lucrează la viața oamenilor, dar după pensie, gata, nu mai există șanse, pentru că știți că e mai greu ca oamenii să se schimbă la bătrânețe. Să știți că sunt 2 cazuri. O femeie de 80 de ani, când am fost acolo, am găsit-o dormind împreună cu fiul ei în aceeași cameră. Fiul ei dormea pe un scaun de nuiele între ușă și sobă și dânsa era în pat. Fratele Marica a luat bani împrumuți și a început să le construiască o căsuță, la care femeia aceasta spune: oamenii aceștia slujesc unui Dumnezeu adevărat, pentru că a pus pe inimă unor străini să vină să ne ajute. Și eu vreau să slujesc acestui Dumnezeu adevărat. A chemat prezbiterii bisericii din Negrești, și-a predat viața Domnului Iisus Hristos și a murit la mai puțin de 2 luni. Slăvit să fie Domnul că nu ține seama de vârste. Și ultimul caz, aș vrea să vă spun, era o femeie de 82 de ani. Atunci când i-a găsit fratele Marica, i-a găsit într-o situație foarte, foarte critică. La inundație, apa le-a luat casa și atunci ei au pus
4 par și un plastic deasupra. Și au venit cei de la oraș și a spus în 3 zile trebuie să părăsiți locul acesta. Atunci fratele Marica le-a construit o căsuță mică. Căsuțele la ei constă într-o cameră în care este un pat, o sobă și o măsuță, atâta. Și atunci i-a luat sub îngrijirea dânsului. Le purtea de grijă, îi ducea la doctor, le făcea de mâncare, îi spăla, le aducea haine, deci le purtea de grijă ca părinților lui. Anul trecut, prietena mea a venit în vizită în România și am insistat foarte mult să meargă la Negrești. În momentul când a ajuns la acești oameni cu mâncare, femeia aceasta era adusă de la spital cu o cangrenă foarte mare și atunci prietena mea se adresează acestei femei. Fac o paranteză aici să vă spun că biserica era în rugăciune și în post pentru această femeie. Și se apropie de această femeie și spune: ce ar mai putea Dumnezeu să facă pentru dumneavoastră? Cum ar mai putea Dumnezeu să-și arate dragostea față de dumneavoastră? Oamenii aceștia v-au construit o casă, vă poartă de grijă, vă dă de mâncare. Cu ce? Cu ce ar mai putea Dumnezeu? Ce ar mai putea Dumnezeu să facă ca să vedeți că vă iubește? La care femeia se enervează și spune: pleacă de aici. Florica începe să plângă și spune: vă rog frumos să mă iertați. N-am avut deloc intenția să vă jignesc. Am vrut doar să vă deschid ochii, să vedeți ce mare dragoste are Dumnezeu față de dumneavoastră. Femeia ia mâna lui Florica în mâna ei, i-o sărută și spune: matale să mă ierți, matale să mă ierți că ai dreptate. Își predă viața Domnului Iisus Hristos și numai după 3 zile moare. Avem un Dumnezeu mare. Fraților, nu vă lăsați, nu puneți pe Dumnezeu într-o cutie, nu-L limitați, să nu credeți că noi facem lucrările, să nu credeți că ceva noi putem să facem. Noi putem să-i vizităm, noi putem să-i mângâiem, noi putem să le arătăm dragoste, dar lucrarea o face Duhul Sfânt. Ceea ce suntem noi, suntem mănușa cu care scoate gospodina mâncarea din cuptor. Duhul Sfânt este acela care pregătește mâncarea. V-aș îndemna pe fiecare să vă lăsați la dispoziția lui Dumnezeu. Fiți mănușa! Fiți mănușa să fiți un plus de Duhul Sfânt și El să facă lucrarea prin noi. Domnul să fie slăvit, toată cinstea, gloria și slava să fie a Lui. Amin. Aș vrea să citesc 2 versete de la Coloseni, capitolul 3, versetele 23 și 24. Orice faceți, să faceți din toată inima ca pentru Domnul, nu ca pentru oameni, ca unii care știți că veți primi de la Domnul răsplata moștenirii, voi slujiți Domnului Hristos. Amin. Deci versetele astea s-au asociat la tema de astăzi, discipline spirituale, am citit aceste versete. Disciplinele spirituale. Un Richard Foster, dacă ați auzit de el, a spus următoarele cuvinte: blestemul epocii noastre este superficialitatea. Dumnezeu nu are nevoie de inteligenți și de talentați. Dumnezeu are nevoie de oameni profunzi. Domnul Iisus a spus așa:
în parabola celor doi constructori. Unul când și-a zidit casa, a săpat ca să-i pună temelie și a săpat până a ajuns la stâncă și acolo a clădit casa. Altul n-a făcut așa. Deci aici se pune problema profunzimii și nu se poate profunzime fără disciplinele spirituale. Acum, o să înșir aici, dar cu ajutorul Domnului, altă dată am să vorbesc despre ele, că timpul meu s-a cam dus, am 81 de ani. Așa. Și să vă spun ceva, din pricina disciplinii, uite, de când m-am pensionat, prin mila Domnului, scumpilor, n-am avut niciun concediu. Și m-am odihnit prin muncă. A fost o mare bucurie pentru mine. O zice, frate, lasă laudă. Laudați-vă și voi așa. Că cine se laudă în Domnul. Nu mă laud paralel. Și acum o să vorbim despre 3 tipuri, bun, am să le citesc așa. Aveți răbdare să fug și eu prin text. Ce să fac? Că Dumnezeu ne-a dat un spirit de ordine și disciplină și eu vreau și în seara asta să fiu disciplinat. Ați înțeles? Bun. Deci, disciplinele spirituale, disciplinele interioare. Discipline interioare. Prima, disciplina meditației. Disciplina meditației. Acum, când le afișăm pe tablă, să vă gândiți, adică nu întoarceți vectorul către altcineva, către noi. Auziți, în vechime erau niște animale, unele socotite curate și necurate. Alea curate care erau? Alea care rumegau. Oh, Doamne ajută! Adunau și după aceea în odihnă rumegau. Ați văzut un animal rumegând? Trebuie să rumegăm și noi. Noi de vârsta a 4-a am văzut de ăștia. Vă înțelegeți? Măi, și ce liniștit rumegă, Domnule, și rumegă. Meditează. Măi, am adunat la biserică. Și au evrei o vorbă, măi, nu mânca așa până să umple stomacul. Lasă acolo ceva liber, ca stomacul să aibă un sămacine, mă înțelege? Sămacine, mâncare. Zic și eu așa, în limbajul pe înțelesul tuturor și al meu. Înțelegeți? Acum, vă dau un exemplu și fug mai departe, la a doua disciplină din prima categorie. Vedeți? Uneori Dumnezeu ne ia pe noi cu forța să mai rumegăm și noi câte un pic. Moise a trăit 40 plus 40 plus 40, care în total fac... Înțelegeți? 40 a fost la curtea faraonului, educație, tot ce doriți, activitate. Și Dumnezeu a dezactivat acest activism de la curtea faraonului. Și zicea Moise, Domnule, Dumnezeu va izbăvi pe poporul ăsta din robie egipteană prin mine. Așa zicea el. Și-a omorât un egiptean, trec repede, nu? A doua zi se certau 2 evrei, iar. Și unul din ei zice, măi, că doar n-ai vrea să ne omori și pe noi cum ai omorât pe egipteanul ăla așa. Atunci, Moise de frică a luat-o la fug și la fugă și s-a dus, scurtez, în Madian, la socrul său Ietro, s-a însurat copii și Dumnezeu l-a dezactivat. 40 de ani și-a meditat
păscând oile, turma socrului său Ietro. Și Moise a avut timp să mediteze la viața lui, la Dumnezeu, la poporul rob în Egipt. Disciplina meditației. Noi trebuie să medităm ca oameni profunzi la esența lucrurilor. A doua, disciplina rugăciunii. Marcu 1,35. Trebuia să citesc eu și din Psalmul 1, versetele 1 și 2, dar le știți. Ferice de omul care nu se duce, nu se oprește, nu se așează, ci își găsește plăcerea în legea Domnului și ce zi și noapte? Nota 10. Mai departe, Marcu 1,35. A doua zi dimineața, pe când era încă întuneric de tot, Iisus a sculat, a ieșit, s-a dus într-un loc pustiu și se ruga acolo. Prin mila Domnului, după ce m-am pocăit, eu am avut momente de astea. Mă sculam dimineața, când orașul era adormit pe la 4-5 și mă duceam în afara orașului, într-un loc acolo și mă rugam. Era așa o pasiune, ce ziceți? Ați luat așa, ce bă, ce are ăsta, bă, îmbătrânit, s-au dus acolo, ce să facă? Dar simțeam plăcere. Pe când orașul și oamenii dormeau, să mă duc într-un loc aparte să mă rog. Disciplina rugăciunii. Acum, despre asta s-a mai spus, comprim, e acolo ce faceți tot felul de rugăciuni, ca disciplină, ca disciplină. Rugați-vă neîncetat, ca disciplină. Auziți? Mă rog Domnului dimineața și zic, Doamne, îți mulțumesc că, pentru odihna care mi-ai dat un trup în noaptea care a trecut, îți mulțumesc că m-ai sculat din nașterutul meu să te slujesc. Și zic cum vreau să-L slujesc. 2, 3. Și apoi, Doamne, ce-mi vei mai da Tu? Și pornesc la slujire. N-am curaj să plec până nu mă rog așa și slujesc. Lucrez. Și când se împlinește, chiar dacă sunt cu mașina în trafic, cu o mână pe volan și zic, Doamne, îți mulțumesc că până aici Tu m-ai ajutat. Asta înseamnă rugați-vă neîncetat. Iar mai progresez, iar ajung acasă. Doamne, uite așa, Doamne, îți mulțumesc că mi-ai dat ajutor și ai răspuns rugăciunii mele. Rugați-vă neîncetat, adică în permanență să ai inima deschisă către Dumnezeu. Trecem la a treia disciplină, disciplina postului. Veți auzi mai departe. Doar atât aș vrea să spun. Mai postiți și pe la vorbărie, mai postiți și pe la internet. Ați auzit de internet? Mai postiți și pe la Facebook, mai postiți și pe la televizor. Mă înțelegeți? Abțineți-vă, mă, tăiați așa. Am încheiat problema cu postul, să auzi mai departe. Disciplina studiului. Disciplina studiului. Ioan 8, 31 și 32. Dacă rămâneți în cuvântul meu, sunteți cu adevărat ucenicii mei. Veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face slobozi. Osea 4,6, alte versete de referință. Poporul meu piere din lipsă de cunoștință. Pot să repet versetul ăsta de pe acoperișul bisericii. Nu știu cum să spun, îmi caut cuvintele. Înțelegeți? Și nu faceți cum zic eu, dar eu sfătuiesc pe fiecare, puneți mâna și citiți. Cum zic ăștia pe la televiziune, măi, acesta e un medicament. Măi, citiți cu atenție prospectul, a? Așa zic. Citiți-l cu atenție, așa, și răspundeți Domnului, nu mie. Bun.
Acum, poporul meu pierde din lipsă de cunoștință. Mai spune Domnul Iisus, vă rătăciți pentru că nu cunoașteți nici Scripturile, nici puterea lui Dumnezeu. De unde vin rătăcirile și vânturile astea de ne duc încoace și încolo? Pentru că nu cunoașteți nici Scripturile, că dacă ați cunoaște Scripturile, ați cunoaște și puterea lui Dumnezeu. Deci, citim în Biblie, vreau să vă spun un secret sau luați-l cum vreți. Măi, citirea asta trebuie să fie și eficientă. Țin minte un frate, acum vreo 45 de ani, eram pe Măgheranului, citea. Că frate, am citit, nu mai știu nimic. Iar ăla și citea, am uitat tot. Mă înțelegeți? Eu nu îl învinuiesc, așa mărturisa el. Dar când citim, citirea asta trebuie să fie și eficientă, ca și rugăciunea trebuie să fie eficientă. M-am gândit și eu care fi rugăciunea cea mai eficientă din Biblie. Care o fi aia? Dumnezeule, ai milă de mine, păcătosul. Și Domnul Iisus a zis, de uite ăsta, vameșul ăsta. Toarce acasă neprihănit. Că eu pot să rostesc acolo, Doamne ajută! Dar rugăciunea să fie eficientă. Bun, acum, la disciplina studiului, nu știu cum stați. Citiți cu atenție acolo cum stați, că nu trebuie să-mi dați mie un răspuns. Vreau numai atât să spun, așa că Psalmul 119, mie atât de mult îmi place psalmul ăsta și putem rezuma conținutul lui într-o idee. Psalmul 119 despre ce vorbește? Despre interacțiunea omului cu cuvântul lui Dumnezeu, atâta tot. Și vreau să vă spun de acolo, din psalmul ăsta, vedeți, verbe de interacțiune, numai câteva, că ele sunt multe. Uitați-vă. Psalmul 119. Umblă, versetul 1, umblă, întotdeauna după legea ta. Păzesc poruncile lui, verbe de interacțiune, le păzesc, umblu după ele. Mai departe. Vreau să păzesc orânduirile tale, asta e o interacțiune. Interacțiune, îndreptându-se după cuvântul tău. Strâng cuvântul tău, asta este interacțiune. Mai departe, încă două. Mă gândesc adânc, adică sunt om de profunzime, mă gândesc adânc la poruncile tale. Altă interacțiune și închei. Le-am subliniat pe toate, 176 de versete. Dacă faceți exercițiul acesta, aveți câștig, dacă îl faceți. Mă desfătez în orânduirile tale. Gata cu astea. Mai departe citiți. Sunt interacțiuni cu cuvântul lui Dumnezeu. Acum, încă un pic, trecem la a doua categorie, discipline exterioare. Astea au fost discipline interioare, discipline exterioare. Am vrut la început să spun așa, care aveți pix și caiet să le scriți. Care nu le scriți. Așa. Mai departe. Disciplinele exterioare. Așa, discipline exterioare. Știți? Acestea vizează relațiile noastre. Vedeți? Asta e relațiile noastre. Prima, disciplina supunerii. La Marcu 8:34, ce înseamnă supunere? Apoi a chemat la el norodul împreună
cu ucenicii săi și le-a zis, dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să mă urmeze. Ne supunem. Lepădarea de sine este un act chirurgical, un act chirurgical salvator, lepădarea de sine. Măi, lepădarea de sine nu e chiar așa ușoară, hai să spunem pe cea dreaptă, nu? Dar e un act chirurgical. Te lepezi, mă, taie, mă, cuvântul lui Dumnezeu este viu și îl pătrunde acolo și taie, ăsta e actul chirurgical, vedeți? Deci, lepădarea de sine asta este chemarea la supunere, indiferent de ceea ce cred alții despre noi. Am sărit peste vreo 3, ce să fac, acum mă mai întorc când arăt, nu mai vi le citesc. Disciplina simplității, Matei 5:37, felul vostru de vorbire să fie da, da, nu, nu, ce trece peste aceasta vine de la cel rău și spune Apostolul Iacov în capitolul 5, da al vostru să fie da și nu al vostru să fie nu, ca să nu cădeți sub judecată. Asta este disciplina simplității. Deci complexitatea, că unul este complexitatea trebuie îmbrăcată în simplitate, nu? Pentru că complexitatea are cu sine duplicitatea, vedeți? Păi sunt în biserică, sunt sfânt și poate să zică cineva ceva despre mine. Când merg în lume, sunt ca lumea și cheltuiesc energie în două feluri. Consum foarte multă energie pe manipulare. Înțelegeți? Nu sunt simplu, sunt duplicitar. Disciplina simplității. Simplitate înseamnă libertate, în vreme ce duplicitatea duce la robie, la îngrijorare și la frică. Disciplina creștină a simplității este o realitate interioară ce se reflectă într-un mod de viață exterior. Și aceste două aspecte sunt esențiale. 6. Disciplina solitudinii. Acum, ca să înțelegem toți, în limbajul biblic, solitudine, singur, la o parte. Păi ești solist, ați auzit vorba asta. Ești singur acolo. Matei 14:23. După ce a dat drumul noroadelor, s-a suit pe munte să se roage și aici, singur, la o parte. Se înoptase și el era tot acolo. Deci singur la o parte. Asta este solitudine. Și în solitudine ai iluminări de la Dumnezeu. Moise, păscând turma socrului său Ietro, către sfârșitul celor 40 de ani de solitudine, înțelegeți? A avut o iluminare, a văzut rugul aprins. Înțelegeți? A văzut rugul aprins în solitudine. Dumnezeu s-a prezentat, Dumnezeu i-a vorbit și Dumnezeu i-a dat o misiune. Vedeți? Și Pavel a avut iluminare în solitudine. Rămăsese orb. Și a arătat Dumnezeu acolo, și că cunosc un om care acum 14 ani, dacă era în turup, nu știu, dacă nu știu, Domnul știe. Și acest om s-a dat până în rai. Mă înțelegeți? 3 zile. N-a mâncat nimic, era orb. Și în solitudinea aceasta, că uneori Dumnezeu, cum să spun, și forțează
ca să fii, forțează el nota, știi, că el se îngrijește de noi, mai hai să vezi și tu altceva. Înțelegeți? În solitudinea tăcerii valorizăm rugăciunea. Așa. Acum, disciplina, trec la 8-a, disciplina slujirii. Matei 20, 26, 28. Între voi să nu fie așa, ci oricine vrea să fie mai mare între voi, să fie slujitorul vostru, și oricine vrea să fie cel dintâi între voi, să vă fie rob. Pentru că nici Fiul omului n-a venit să-i se slujească, ci ca El să slujească și să-și dea viața ca răscumpărare pentru mulți. Ar mai fi ceva de citit, dar acum trecem la următoarele discipline care nu mai vi le enunț. Disciplinile comunității. 9. Disciplina mărturisirii. Disciplina mărturisirii. Dacă ne mărturisim păcatele, este drept și credincios ca să ne ierte păcat, să ne curățească de orice fără de lege. Mărturisiți-vă unii altora păcatele și rugați-vă unii pentru alții ca să fiți vindecați. Mare putere are rugăciunea fierbinte a celui neprehănit. Deci asta privește colectivitatea noastră. Disciplina mărturisirii. Apoi disciplina închinării. Trec repede, Ioan 4, 23 și 24, dar vine ceasul și acum a și venit când închinătorii adevărați se vor închina Tatălui în Duh și în adevăr. Dumnezeu este Duh și cine se închină Lui trebuie să-i se închine în Duh și în adevăr. 11. Disciplina călăuzirii. Romani 8, 29, Ioan 10, 24. Acum versetele acestea le știți. Pe aceea pe care a cunoscut mai dinainte, i-a și hotărât să fie asemenea chipului său, ca el să fie cel întâi născut dintre mai mulți frați. Așa. Mai departe, în Filipeni 1,6, citim așa: sunt încredințat că acela care a început în voi această bună lucrare o va duce la bun până în ziua lui Hristos. Acum, Ioan 10, 27, călăuzire. Oile mele ascultă glasul meu, eu le cunosc și le vin după mine. În sfârșit, disciplina sărbătorii. Vă citesc doar Psalmul 126 cu 2. Disciplina sărbătorii, se privește comunitatea. Psalmul 126 cu 2. Atunci gura ne era plină de strigăte de bucurie și limba de cântări de veselie. Atunci se spunea printre neamuri despre evrei: Domnul a făcut lucruri mari prin ei. Concluzii. Blestemul epocii noastre este superficialitate. Disciplina. Ce-i disciplina? Înseamnă a avea un spirit de ordine, să ai spirit de ordine. O altă definiție a disciplinei este totalitatea regulilor de conduită obligatorii pentru membrii unei comunități sau unei colectivități și respectarea acestor reguli. Acum, disciplinele în didactică sunt discipline de învățământ, li se mai spune materii sau discipline. Tu le nume, le știți, le-ați făcut pe la școală. Noi acum am învățat 12 discipline, 12 module. Dacă vrei să intri în învățământ, zic și eu așa, dacă n-ai modulul ăla de psihopedagogie, nu poți să intri să predai. Neapărat. Acum noi trebuie să le avem pe toate astea 12 module. Așa. Și am mai adăugat eu 2 discipline. Disciplina folosirii timpului. Am vrut să vă fac o aritmetică aici, dar nu este timp. Ce zice Apostolul Pavel? Răscumpărați vremea că zilele sunt rele, punct. Cum o răscumpărăm? Ai, frate, ai, soră, că am minute să vorbim 2 ceasuri. Am spus totul cu asta.
o răscumpără, vorbim noi, aia cei pe la Real, pe la nu știu ce, ăstea pe aici. Țineți că ai vă rețete să mai facem și noi acolo, că am fost acolo, că am fost... răscumpără vremea. Și mai este ultima disciplina bunului simț. Auziți? I-a venit unuia ideea, nu știu dacă o fi idee trăzdită, eu o iau de bună, să se înființeze, domnule, Ministerul Bunului Simț. Ați auzit de asta? Ministerul Bunului Simț. Scuzați-mă că nu m-am întors către leviți și levite. Disciplina bunului simț, mă înțelegeți? E de importanță covârșitoare. Nu de mult, închei cu asta, auziți? Am fost într-o biserică și am predicat. Și prin fratele păstor de acolo zic, uite, trimiteți salutări, nu vă spun, uite și fratelui cutare. Atât, salutări. Și fratele păstor i-a trimit salutări de la fratele subsemnat. Și fratele ăla, când a primit aceste salutări, a pus mâna pe telefon și a spus, frate, îți mulțumesc. Asta este bunul simț. În bunul simț trebuie să închei problema. Ne angajăm într-o lucrare a Domnului, scumpilor. Se întâmplă ceva cu partenerul ăla, ce știi ce? A lăsat Dumnezeu pe lume telefoane mobile, nu știu dacă ați auzit. Băi, frate, mi s-o rup roata, mă, ce să fac acum? Măi, am înțeles, măi, dar nu mă lași cu ochii în soare așa. Că bunul simț te obligă, măi, frate, uite așa, sunt de astea imprevizibile. Uite, așa s-a întâmplat, dar dă un telefon. Mai spun unul, nu mai spun așa o chestie de bun simț. Am trimis și eu acolo în Regat, așa un colet cu multe cărți gratuit, am umblat cu toate relațiile mele, am făcut pachet, colet, am stat la poștă, la coadă, le-am trimis și așteptam și eu de acolo, nu vă spun unde. Măcar să zic atâta, băi, frate, le-am primit și eu am dat telefon măcar să mă conving. Era fiica lui, tata e acasă, păi nu e acasă. Dar ați primit un colet, da. Și fiica să măcar să pună și el mâna pe telefon, măi frate, l-am primit, îți mulțumesc sau nu îți mulțumești, să închide problema. Și cum nu îți mulțumești, să închide problema. Amin. Leviții, cântăm o cântare în timpul căreia vom onora pe Domnul cu darele de bunăvoie și ca să mă încadrez la răscumpărați vremea, până vine ei aici, fac deja câteva anunțuri. Familiile tinere care sunt interesate să participe într-o tabără pentru familii în luna octombrie, să ia legătura cu Doru Popa. Ați fost atenți? Deja suntem disciplinați, vorbim o dată, înțelegem de 2 ori. Și încă un anunț pentru toți tinerii, se reiau probele pentru corul tinerilor. Vineri așteptăm coriștii vechi și coriști noi.
există o materie pe care o avem la școală, începând din clasa 1 până la terminarea studiilor și faceți cât de multe. Știți care e materia asta? Purtare sau disciplină. Și mi-aduc aminte că fratele Poplăceanu ne spunea că în Moldova mai există o materie care noi nu avem. Stăruință. Adică să pui în practică ceea ce înveți. Acum, așa de mult m-aș bucura ca noi să punem în practică ceea ce învățăm. Și mai întâi eu și împreună cu dumneavoastră. Vreau să fiu și eu foarte succint și să fiu disciplinat, să încheiem la 8. Spun esența. Nici nu mai deschid aici să-mi scot predica, este acolo, noi să o punem în practică. Nu poți fi un creștin matur spiritual dacă nu ești disciplinat. Și reversul e valabil. Nu poți ajunge un creștin matur spiritual fără disciplină. Mi-ar fi plăcut acum, frate, care să știți că am notat cele 12, dar 14 module. Și v-aș întreba eu, n-am timp să le spun, mi-ar fi plăcut să fie toate adunate acolo, să ne dăm notă. Că la purtare aveam eu pretenția că îmi saltă celelalte medii. Că totdeauna aveam mai notă mare, așa erau indulgenți profesorii. Dar în seara aceasta aș fi vrut să ne dăm noi o notă la disciplină. Să vedem cât de spiritual suntem. Și să trecem prin filiere toate acestea. Dar eu m-aș referi doar la 3, că astea le țineți minte. Pentru că sunt parte a studiilor care le facem noi. Disciplina rugăciunii, dă-ți notă. Nu spune tare să nu mă speriu. Disciplina studierii cuvântului, dă-ți notă. Și acum disciplina postului. Și știți cum să face media? Nu punem teză să ne încurcăm. Le adunăm toate 3 și împărțim. V-ați dat notă? La cine ia și media 10? Că aș vrea să schimb cu el și eu mă pun în bancă și el ar trebui să stea aici în față. Dacă suntem deficitari la un anumit modul, și în seara aceasta trebuia să vorbim despre disciplina postului. Mă bucur că biserica noastră a început cât de cât și au fost reacții dintre cele mai bune după zilele acelea de post și rugăciune și intenționăm să mai avem astfel de evenimente cu biserica. Dar cum stăm noi la disciplina postului? Mai știm ceea ce înseamnă post și vă spun un lucru teribil. Știți, eu mai lucrez și cu tinerii și mai organizăm câte o zi de post împreună. Am fost surprins într-un mod neplăcut când un tânăr, după ce am avut o zi extraordinară de post, a spus: păi asta pentru prima dată în viața mea postesc. La liceu creștin, dați-vă seama, nu vă spun, nu o fi fost chiar în clasa 12-a, dar nici în a 9-a. Pentru prima dată postesc la vârsta asta. Și l-am întrebat, pentru că am pretenția că sunt prieten cu elevii. Dar în familia ta se postește? Și dacă nici nu postești, cel puțin să nu minți. Nu. Vreau să vă spun că practica aceasta am cam uitat să o folosim. Predica spuneau multe lucruri despre post. Vă aduc aminte doar ilustrația aceea pe care o cunoașteți. Ucenicilor li s-a dat putere să facă lucruri mari și tocmai un lucru mare n-au putut să-l facă. Și văzându-se inofensivi în lupta împotriva forțelor întunericului, l-au chemat pe Domnul Iisus Hristos și Domnul Iisus Hristos a rezolvat problema. Și ei și-au pus și ei întrebarea aceasta: Doamne, noi de ce n-am putut să facem? Și știți care a fost răspunsul? Îl cunoașteți. Astfel de lucrări nu se pot realiza decât cu post și cu rugăciune. Dragii mei, fie să descoperim valoarea postului. Latura practică în seara aceasta viza unii dintre noi să împărtășim, să vedem cum se derulează o zi de post. Nu mă îndoiesc, mai postim pe aici, pe acolo, dar oare suntem disciplinați în această strategie?
Și rog pe fratele Pavel să ne spună cum se derulează în viața lui o zi de post. Vreau să vă spun de la început, mai ales în ultima vreme, Dumnezeu m-a ajutat să postesc. Și mă întrebam într-o zi pe Aitica, mă întâlnesc cu doctorul, ce mai fac, fost de doctor, și zic, și eu sunt foarte bucuros. Și sunt într-o zi de post. Și pentru prima dată în viața mea am ținut un post de bucurie. Adică îi mulțumeam lui Dumnezeu, de obicei oamenii când postesc cer ceva. Și am experimentat un lucru extraordinar. Doamne, vreau să-ți mulțumesc prin post. Și a fost o treabă extraordinară pentru mine. O femeie într-o noapte, adică a venit la o femeie, la o familie, un om sărac. Dați-mi și mie ceva. Și zice, ea, că trebuie să lucrezi în cămara acolo, este un borcan cu brânză, nu știu ce e. Și așa nu mai mâncă, pentru eu nu prinde. Și l-a dat și noaptea a avut un vis. Se visa, a ajuns în fața lui Dumnezeu. Și Dumnezeu îi spune, uite răsplata ta. Și dă un borcan cu brânză în acela. Și zice, din momentul acela am înțeles că ceea ce fac aici primesc răsplată. Și vreau să închei dând un exemplu foarte frumos. În cartea Estera, la un moment dat, când evreii aveau un pericol, ființa lor, și fizică și națională, Estera spune așa, către Mardocheu, pune postește să postească 3 zile și eu cu slujnicile mele voi posti și eu 3 zile și dacă va fi, voi duce la împărat, și dacă va fi să pierd, voi pierde. Dar ce se întâmplă? Aceste 3 zile de post, dacă voi ști că Estera s-au schimbat în 3 zile de sărbătoare și de bucurie. Dumnezeu să ne ajute să înțelegem că fie aici, cum spunea sora, că primești răsplată aici. Răspunsul, fie dincolo. Nu vei primi borcan cu brânză mucegăi, ci vei primi o coloană cu de bucurie. Domnul să ne binecuvânteze. O altă reacție care m-a pus pe gânduri. Un alt tânăr a venit să mă întrebe, frate Ghiță, de ce nu ne învățați să postim? Și m-am văzut responsabil. Frate Binu, aș vrea să ne spui un pic cum se derulează o zi de post, cum o pregătim, ce facem în ziua respectivă, cum o încheiem, ce facem într-o astfel de zi. Eu vreau să fiu disciplinat și vreau să spun că despre cum se ține post o să vă vorbesc joi seara. Cam așa se desfășoară slujbele de joi seara când discutăm învățăturile biblice, studiu biblic. Așa că veniți joi seara să discutăm și despre post și despre celelalte. Asta înseamnă că eu voi spune amin. Ne ridicăm și mulțumim Domnului. Tatăl nostru din ceruri, vreau să-ți mulțumesc din toată inima pentru o zi deosebită de care ne-ai făcut parte. Și dacă de dimineață ne-ai învățat că Tu ești suveran și Tu ești în control și ne-ai învățat cum poate fi descoperită voia Ta, vreau să-ți mulțumesc și pentru după masa aceasta, când ne-ai arătat că trebuie să fim disciplinați din punct de vedere spiritual. Personal te rog la acest lucru, ajută-ne la aceasta. Doamne, ajută-ne să valorificăm cuvântul pe care îl avem la dispoziție și să nu ne abatem de la el.
Doamne, ne-ai dat și o armă strategică a rugăciunii, o armă care funcționează foarte bine și cu postul. Ajută-ne să redescoperim frumusețea rugăciunii împreună cu postul. Și cred, Doamne, că Tu ai lucruri speciale pentru biserica Ta din loc. De aceea ne iubești așa de mult și Te apropii de noi cu așa mare gingășie. Îți mulțumim. Și harul Domnului nostru Iisus Hristos, iubirea Tatălui din ceruri și părtășia Duhului Sfânt să fie și să rămână cu noi. Amin.